Acum urmează să vedem ce a făcut în sfârșit Alina acolo în Piața Mare Adunării Naționale, pentru că astăzi, pe 29 aprilie, ca în fiecare an din 1982, se sărbătorește Ziua Internațională a Dansului. Evenimentul este sărbătorit prin citirea unui mesaj transmis de o personalitate din domeniu în toate instituțiile de profil din lume. Sărbătoarea promovată de Consiliul Internațional al Dansului a fost introdusă în 1982 și comemorează ziua de naștere a lui Jean-Georges Nover, un celebru dansator și prim balerin din Franța, creatorul baletului modern. Alina, bună dimineața! Ce se întâmplă acolo în Piața Mare Adunării Naționale? Telespectatori, bună dimineața, Alex! Mă aflu acum în scoarul Europei, unde astăzi se va sărbători Ziua Internațională a Dansului. Sute de oameni urmează să se adune ca să aducă un omagiu acestei zile de 29 aprilie. Mulți prieteni, mulți dansatori vin să celebreze această zi. Cum o vor face? Nu știu, urmează să vedem. Eu însă până atunci merg să-mi iau ceva de băut ca să mă răcoresc, pentru că simt că temperaturile cresc, 29 de grade Celsius, cum a zis și Alex, deja le simt, iar dacă mai încep să dansez, probabil o să ajung la 35 de grade Celsius. Bună ziua, îmi dați, vă rog, o apă? Bună ziua, da, sigur. Banii trofimași o să vi aducă. Clap your hands! Oh, you're looking good! I'm gonna sing a song. It won't take long. We're gonna do the twist and it goes like this. Like the last song. Yeah, let's twist again. Like we did last year. Do you remember when we were there? Yeah, let's twist again. The time is here. Hey, who's that son up there? Is it a boy? No. Is it a plane? No. Is it the twister? Twist again, like we did last summer. Come on, let's twist again, like we did last year. Do you remember when we were there humming? Come on, let's twist again. Twist the time is here. You're rolling up and down again. Oh, baby, make me know you love me so. Come on, twist again. Like we did last summer. Girl, let's twist again. Like we did last year. Come on, let's twist again. Twist the time is here. Hei, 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 m-am pierdut pe aici printre copii. După cum vedeți, mai e un dans, rămâneți alături, că pentru că mai dansăm un pic, după care vorbim cu toți dansatorii ăștia mici. Ai, se eu te pego, ai, se eu te pego, ai, delícia, delícia, assim você me mata. Ai, se eu te pego, ai, se eu te pego, nossa, assim você me mata. Ai, se eu te pego, ai, se eu te pego, delícia, delícia, assim você me mata. Ai, se eu te pego, ai, se eu te pego,
se dansează în centrul capitalei. Mici, pici, voinici, dansatori. Bună dimineața! Eu sunt Ioana. Ce spui? Eu sunt Ioana. Bravo, Ioana, dar de ce ai venit tu astăzi aici? Ca să învăț dans. Să înveți să dansezi, pentru că astăzi este Ziua Internațională a Dansului și fiecare copil, dar și fiecare matur, de fapt, are ocazia să vină aici și să se învețe a dansa, deoarece coreograful Sergiu Scarlat a avut grijă să organizeze un asemenea flash mob foarte frumos și vreau imediat să mă apropii de el ca să ne spună mai multe detalii. Bună dimineața, domnul Scarlat! Câți oameni ați reușit să adunați în această dimineață? Ați reușit să-i și numărați? N-am reușit să număr, doar au fost 2-3 minute cât de flash mob. Bănuiesc că vreo 80 de oameni sunt. Dar să înțeleg că nu sunt doar un singur grup de dansatori, sunt și cei de la Studio Class, Sunt de la Studio Class, Atlantica, Antares, Lia Ciocârlie. Lia Ciocârlie nici nu sunt dansatori, sunt simpli interpreți. Dar pentru că s-au adunat aici și au și învățat mișcările, urmează, cred eu, să mai și dansați astăzi, dacă tot e sărbătoare și o zi atât de specială pentru viitorii coreografi și pentru cei care sunt deja în... Ne-am stăruit să dăm un tonus pentru toți cei care dansează și pentru toți cei care ne privesc. Cam asta sunt informațiile de aici în Scoarul Europei. Dacă sunteți prin preajmă, trageți o fugă și încadrați-vă în ritmurile dansurilor, pentru că sunt diferite, sunt frumoase și e o dispoziție extraordinară. Acum vă las alături de alți doi dansatori care au și o poveste frumoasă de dragoste, dar cred eu, Alex, mai multe detalii o să vă aducă. Pentru deșteptarea de weekend revin imediat în platou. Da, Alina, îți mulțumesc.